Hello guys, bine ați venit pe canal. Astăzi avem în review Oppo Reno 4 Lite. Bun, deci cum am zis și înainte de a începe videoclipul, astăzi vom vorbi despre Oppo Reno 4 Lite. Varianta pe care o am aici e varianta Mythic Blue sau Mystic Blue în funcție de piață. El vine standard cu 128 de GB memorie de stocare și 8 GB de RAM. E o singură variantă pentru piața de Europa. Amândouă sunt la pachet cu un procesor de generație relativ nouă de la MediaTek, și anume Helio P95 pe 12 nanometri, care pentru segmentul ăsta de preț este un procesor bun. Putea să fie și un Snapdragon 720G. Nimeni nu s-ar fi supărat. Dar rămâne de văzut cum o să se comporte în Antutu și în restul benchmark-urilor acest Reno 4 Lite. Telefonul vine cu o baterie de 4015 mAh. În cutie are un încărcător de 18W Fast Charge. El poate să vină și cu un încărcător de 30W Ultra Fast Charge, dar din păcate în România trebuie să-l cumperi separat. Cablul date pe de altă parte este destul de gros încât să poată să suporte încărcarea. Vine cu căști și cu o husă de protecție, cum fac mare parte din brandurile chinezești. Îți oferă în cutie tot ce ai nevoie, inclusiv o folie de plastic pe ecran ca să nu-l zgârii din prima zi, pentru că accesoriile oricum se găsesc destul de greu. Pe față, telefonul are un ecran de 6,43 inch, AMOLED. Acum părerile sunt împărțite. Unii ar zice că e Super AMOLED, cum ar fi și site-ul Oppo din China. Alții zic că este doar AMOLED, dar oricum este peste un IPS. Culorile sunt vii, punchy, luminositatea este bună, chiar spre foarte bună, ajungând la 430 nits, ceea ce îl face vizibil și în lumina soarelui. Pe ecran, pe lângă culorile frumoase, avem un senzor de amprentă cam jos poziționat, dar e un senzor optic, ceea ce îl face destul de rapid pentru segmentul de preț. Tot pe față mai avem două camere în acest dual punch hole și mai avem și un always on display. În lipsa unui LED de notificare e mereu binevenit. Dacă tot am vorbit mai devreme despre camere, pe spate are 4. De fapt sunt 2, dar le zicem 4. Camera principală, un senzor de 48 de megapixeli, f1.7. A doua cameră, o cameră ultra-wide de 8 megapixeli, care face poze foarte detaliate pentru gama de preț și pentru faptul că e doar 8 megapixeli. Iar cele două de jos, nu știu de ce Oppo a ales combinația asta, dar sunt doi senzori de 2 megapixeli pentru efectul de bokeh. De ce au ales două camere de 2 megapixeli pentru efectul de bokeh? Doar ei știu. Ce pot să zic? Separarea obiectului pe care îl iei în focus față de fundal se face foarte bine. Probabil de asta ajută și a doua cameră de 2 megapixeli. Pe față avem un setup dual 16 megapixeli plus 2 megapixeli, tot acel senzor de care ziceam mai devreme pentru efectul de bokeh, ceea ce te ajută foarte bine în a face selfie-uri portret și video portret cu blur pe fundal. Dacă tot vorbim despre camere cu bokeh și selfie-uri cu bokeh și video cu bokeh, camera are și un mod Ultra Night Mode, îi zic ei. Nu știu ce e atât de ultra la el, că e la fel ca cel de la Huawei sau cel de la Samsung. Un mod de noapte foarte bun, implementat și pe față și pe spate. Și un mod de noapte care e implementat și pe camera wide. Un mod de noapte care e implementat și pentru video. Probabil de asta i-au zis ei ultra. Faptul că poți să filmezi noaptea în night mode. Stabilizare electronică, doar de aia știe, dar la acest preț nu putem vorbi de stabilizare optică. Cam atât de zis despre ce ține de hardware, adică camere, ecran, senzor de amprentă optici și alte gimmick-uri.
Haideți să vorbim ce e la interior, că până la urmă aia contează. Procesorul Helio P95 pe 12 nanometri este un procesor care, în experiența mea, după o săptămână de a folosi telefonul, nu agață, nu blochează aplicații și nu încălzește telefonul. O să vedem puțin mai târziu și scorul din Antutu, dar este unul decent. La utilizarea de zi cu zi, telefonul merge fără nicio problemă. Mai adânc de atât, avem Wi-Fi dual band, adică și 2,4 GHz și 5 GHz. Pentru cine are acasă o conexiune de 5 GHz, o să vadă că pe wireless telefonul este foarte rapid. Dar la fel este și pe date. Nu știu cum funcționează în Digi, dar în Orange și Vodafone, telefonul se descurcă foarte bine. Telefonul mai are și NFC pentru a-ți face liniștit plățile cu cardul virtual sau cu wallet-ul virtual. Pe partea de conectivitate mai are Bluetooth 5.1. Cine are deja un device cu Bluetooth 5.0 știe care e diferența între generațiile cu 4 și cu 5, adică faptul că poți să mai adaugi încă un device, adică să asculți în același timp la două device-uri separate aceeași muzică. Gimmick, dar funcționează. Și mai are și FM radio. Ce-i drept, îl folosești doar cu căști pe post de antenă, dar îl are pentru pasionații de postul radio. Ceea ce mă duce la mufe. Două mufe foarte importante în 2020. Jack de 3,5 mm pentru căști, Doamne ajută, și USB tip C. Pentru încărcare rapidă, transfer de date mai rapid și, în general, o mufă mult mai folosită pe orice segment de preț, părerea mea, mult mai stabilă și o mufă care ar trebui să devină mainstream. Și da, la voi mă uit, Apple, la voi mă uit. Bun, deci după ce am discutat tot ce conține un telefon, orice tip de telefon până la urmă, în 2020, merită ăsta sau are concurența ceva mai bun la acest preț? Păi, în momentul de față, în România, telefonul variază de pe la 1500 până pe la vreo 1700 de lei. La banii ăștia ai multe alte variante. De la Xiaomi, Samsung, Motorola, Huawei chiar. Dar aici ține foarte mult de preferințele personale. De la Samsung poți să-ți iei Galaxy A51 și să mai și rămâi cu banii. Sau la banii ăștia prinzi o ofertă pentru un Galaxy A71. Amândouă au ecrane AMOLED, amândouă au 4 camere, la fel de performante, dar procesorul de la A71 este mult mai puternic. Bateria este generoasă, încărcătorul este mai potent, cel puțin cel din cutie, și ecranul este mai mare. De la Xiaomi poți să-ți iei Redmi Note 9 Pro și mai rămâi și cu bani de un al doilea telefon. Sau de multe jocuri pentru PlayStation. Poți să-ți iei Mi Note 10 Lite sau Mi 10 Lite, care amândouă sunt telefoane decente, dacă nu chiar bune. Dar din nou, ține de preferințe. Recomandarea mea, mai așteptați puțin până se mai ieftinește, undeva prin ianuarie-februarie. Și eu zic că pe la 1300-1400 de lei poate să fie un Best Buy. Ori luat la liber din magazin, ori la o prelungire de abonament. Eu zic că cei cărora li se adresează acest telefon, adică persoanele între 14, 15 și 25-26 de ani, care încă mai pun accentul pe un ecran mare, o cameră decentă și o baterie care să se încarce foarte repede la un stil de viață foarte agitat, Oppo Reno 4 Lite face față cu brio. Dacă ați ajuns până în punctul ăsta, eu zic că m-ar ajuta foarte mult un subscribe, un like, un share și de ce nu așteptăm și comentariile voastre cu ce ați vrea să vedeți pe canal și nu uitați să atingeți și clonțopelul ca să fiți notificați de fiecare dată când postăm. Bye!